Bună seara, stimați prieteni și neprieteni, trecem de zor la treabă. Vreau să încep cu un subiect din geopolitic, cum s-ar spune la noi, și din motivul că dumneavoastră știți că noi am fost întotdeauna preocupați de situația din Ucraina și de războiul care se duce acolo între Rusia și Ucraina, un război care acum se află într-un armistițiu șubred, dar unul foarte pronunțător. Eu la acest subiect am să mă refer la început, urmând ca să vă spun, până să trec să răspund la întrebările noastre, să trec să vă spun câteva considerente asupra activității noastre în teritoriu acum și asupra scenei geopolitice care a intrat într-un proces de fierbere permanentă acum în această perioadă preelectorală care precede într-un fel campania electorală care începe pe data de 1 octombrie. Înainte însă ca să abordez acest subiect despre care vă spuneam geopolitic, am să vă spun doar o singură sintagmă la care o să revin pe urmă în ceea ce am să vă spun. Cred că prin luna mai, pe la sfârșitul lunii mai, când acest Parlament urma să adopte decizia privind desfășurarea alegerilor, atunci când încă mai era posibil să se mai facă anumite amendamente la codul electoral, atunci când Partidul Democrat al lui Plahotniuc încerca să impună un alt cod electoral, de fapt să schimbe votul, adică votul proporțional pe votul uninominal, atunci Filat, așa în maniera lui de a vorbi cu musca în nas, așa foarte îngânfat și important, așa cum e el întotdeauna, a spus, întrebat fiind despre pragul electoral, care în Republica Moldova este mare. Un prag electoral mare pentru care după alegeri, apropo, pentru cei care spun întotdeauna, domnule, cei care critică pe Filat și Plahotniuc, toate muzicuțele astea lor, toate trâmbițele astea lor care permanent vorbesc despre neșansa unora și așa mai departe. Deci el atunci, Filat a zis, cei care se tem de pragul ăsta să nu intre în Parlament. Pragul trebuie să fie unul ridicat. Apropo, ceea ce vă spuneam de muzicuțele astea. Dom'le, în Republica Moldova, unde există atât de mult pericolul revenirii comuniștilor la putere, acest prag electoral, într-adevăr, este mare. Toată lumea, dom'le, noi nu ne temem de pragul ăsta, îl trecem. Țineți minte ce vă spun eu acum. Eu, spre exemplu, care știți dumneavoastră că noi nu ne-am ținut neapărat de un prag electoral. Noi avem un mesaj public care îl spunem și nu avem nicio îndoială de faptul că oamenii vor sprijini acest mesaj. Dar nu la asta mă refeream. Vreau să vă spun că Filat atunci a spus cu foarte multă îngânfare, domnule, să nu treacă, să nu avem noi treabă, nu știu ce și mai departe. Țineți minte ce vă spun astăzi. Deci, pe 1 decembrie anul acesta, Filat va regreta de faptul că n-a scăzut pragul electoral. O să regrete amarnic că n-a scăzut pragul electoral. Pentru că acest prag electoral de 6% acum se pare că devine o piatră de încercare și pentru Partidul Liberal Democrat. Nu numai pentru Partidul Democrat, care de mult e sub pragul ăsta. Bine, noi să revenim la subiectul ăsta. Haideți să abordez acest subiect legat de Ucraina, pentru că mai multă lume, am cunoscut și lume dezamăgită și lume care speră să se rezolve situația și așa mai departe. Cu atât mai mult că pe noi ne privește direct situația din Ucraina. Stimații mei prieteni și neprieteni, este îmbucurător faptul că în urma unui armistițiu destul de fragil care s-a instaurat în Ucraina la ora actuală, este îmbucurător că astăzi mor din ce în ce mai puțini oameni. Orice viață umană este valoroasă și noi, Mișcarea Populară Antimafie, care suntem un partid liberal, un partid care avem la bază, noi nu pronunțăm în campanie și peste tot cuvântul liberal, pentru că din cauza lui Mihai Gimpu acest cuvânt liberal a ajuns de ocară. Dar pentru noi, în spiritul creștinesc și în spiritul tradiției liberale, viața fiecărui om este o valoare și sunt sigur, este cea mai mare valoare după mântuire. După mântuirea pe care ne dorim fiecare, pentru că mântuirea este ușa spre cealaltă lume. Deci, după mântuire, viața de pe acest pământ este o valoare foarte mare și faptul că acolo în fiecare zi au murit oameni a fost extrem de dureros.
Spunea cineva că a văzut un filmuleț despre un rus care îi se adresează lui Putin. Am zis că am să caut și eu filmulețul ăsta în care îi spune: dementule, ce faci, dementule, de ce trimiți oameni la moarte? Lumea, el e în Statele Unite Americii undeva, ce lumea are deja printer 3D, lumea se gândește că la acest printer 3D deja să construiască tot felul de piese, mașini, case, nu știu ce. Și tu ne vorbești despre ambițiile tale imperiale. Vă dați seama cât e de primitiv acest Putin care a decimat atâta lume în estul Ucrainei pentru vânturile lui imperiale. Mai multă lume s-a declarat dezamăgită de faptul că Poroșenko a semnat acest armistițiu. Foarte multă lume l-a semnat pe acest armistițiu cu semnătura pe care a pus-o Snegur pe acel acord din 21 iulie 1992. Acord prin care Rusia a impus Republicii Moldova atunci, în 92, un guvern de marionetă a lui Sanghele. Acel acord prin care noi acum avem o Constituție castrată. Constituția Republicii Moldova este făcută după model francez, tradusă în limba română și castrată după model rusesc. În această Constituție a fost pusă o bombă cu efect întârziat, cu efecte de lungă durată. Și chiar dacă noi ne-am concentrat cu toții atenția asupra unui aspect extrem de dureros pentru sufletul nostru, pentru simțurile noastre, cum este articolul 13, unde a fost băgată această diversiune cu limba moldovenească, cea mai mare bombă pe care au pus-o rușii atunci prin semnătura lui Snegur a fost neutralitatea aceasta permanentă. Neutralitatea permanentă a Republicii Moldova le-a garantat rușilor că Republica Moldova va rămâne în derivă pentru totdeauna între Occident și Rusia. Și ei își vor face jocurile aici, coloana a 5-a a Rusiei, așa cum vor dori ei. Spuneți-mi, vă rog, cum nu ar fi Leancă un reprezentant notoriu a coloanei a 5-a a Rusiei, dacă fără să-l întrebe nimeni, el astăzi face trimitere la articolul din Constituție privind neutralitatea permanentă. Și el, diplomatul, el atotștiutorul, el acum înflat după principiile lui Filat, ne povestește că noi putem accede în Uniunea Europeană fără Alianța Nord-Atlantică. Fără Alianța Nord-Atlantică, o neutralitate pe care n-a garantat-o nimeni, o neutralitate care dă șanse în țara asta doar rușilor și coloania a 5-a a Rusiei. Deci, toți conducătorii din țara asta, din toate timpurile, s-au ținut de această neutralitate permanentă. Nu este nimic imposibil. Dacă noi ajungem și dacă în țara asta ar fi lideri responsabili, asta ar trebui să le explicăm concetățenilor noștri. Oameni buni, această neutralitate permanentă pe care a băgat-o Snegur semnând acordul din 21 iulie cu Yeltsin, eu nu-l acuz pe Snegur că a întrerupt războiul atunci, îl acuz că a întrerupt războiul în condiții umilitoare, în care ni s-a impus un cui al lui Pepele a fost bătut pentru mulți ani de zile înainte. Pentru mulți ani de zile înainte. Cea mai gravă chestie care s-a făcut în Constituția franceză românească din Republica Moldova a fost această neutralitate permanentă. De unde au decurs pe urmă și alte lucruri, că eu nu exclud că discipolul Lucinski pe nume Leancă, păi mâine o să-l auziți că justifică și acțiunea lui Lucinski pentru care Lucinski ar fi trebuit să facă pușcărie. Iată, cine ar fi trebuit să facă pușcărie în afară de Voronin este Lucinski. Știți de ce? Pentru că Lucinski a semnat împreună cu Primakov, care era ministrul de externe a Rusiei, a semnat în 97 un acord prin care a băgat sintagma stat comun. Există un acord semnat între Republica Moldova și Rusia în care Republica Moldova face stat comun cu Transnistria. Dom'le,
ia ce a semnat Lucinski atunci, pune Constituția în nas irresponsabilului ăsta și trimiți-ți la pușcărie, domnule, pentru că în Constituție este scris stat unitar, nu stat comun cu Transnistria. Stat comun, așa cum a semnat Bregu și irresponsabilul și agentul Kremlinului în Republica Moldova, Lucinski. Stat comun, nici măcar nu este stat federal, ci confederal. Stat comun. Iată ce au făcut irresponsabili ăștia. Ca acum să-l avem pe un leancă care justifică toate porcăriile pe care le-au făcut aceia în trecut. Și pretinde că el mai că nu l-am văzut la emisiunea lui Moraru și Boțan de Unăs, unde ăștia la comanda lui Placotniuc îl făceau pe leancă, îl făceau Miratvoreț, pacificatorul. Toți în țara asta sunt pacificatori. Deci ăsta, Lupu, în 2009, a plecat de la Voronin și era pacificator, nu știu ce, împăca. Leanca acum e pacificator, deci face război cu Filat, dar nu știu ce împacă în țara asta, ca și Lucinski a lui. Și astăzi l-am văzut, îmi pare rău că l-am felicitat pe Sturza pentru gestul lui de a nu se da utilizat în această campanie electorală. Dar astăzi, el care a plecat din campanie electorală, vine și îi cheamă pe ăștia, o face și el pe pacificatorul astăzi. Domnule, să se împace Filat și cu Leancă. Ce treabă ai, omule, să împace ăștia doi? Republica Moldova trebuie pace între Leancă și Filat? Revin la ucraineni și pe urmă am să revin la ăștia. Deci începusem cu faptul că ucrainenii au un armistițiu șubred, dar unul foarte promițător. Este foarte bine că s-au oprit vărsările de sânge. Așa cum vă spuneam că a fost bine că s-au oprit vărsările de sânge în 92. Dar mai departe, acum, depinde de pârghiile care vor fi folosite de Statele Unite ale Americii și de Europa ca să evite Ucraina situația pe care am avut-o noi din 92 încoace. Și eu sunt sigur că există mari șanse. Și prin mesajul pe care îl transmitem noi întotdeauna, încercăm să avem un punct de vedere vizibil în Republica Moldova. Ucraina, după acest armistițiu, are șanse, pentru că acest armistițiu are a doua latură. Chiar dacă există pericole pentru Ucraina, trebuie să știți că există și mai multe pericole pentru politica lui Putin. Deci eu întotdeauna am spus-o chiar de la începutul războiului din Ucraina și o spun acum când încă războiul nu-i sfârșit, că Putin la un moment dat s-a văzut cât este de slab în acest război. Putin nu controlează armata. Putin a fost nevoit acum să facă declarații trăsnite numai doar ca să dezamorseze pornirile primitive și sălbatice, mai primitive și mai sălbatice ale generalilor din armata rusească, care au vrut acest război, care îl vor în continuare. Și Occidentul, într-un fel, prin acest armistițiu, acum, într-un fel l-au salvat pe Putin pentru o perioadă scurtă de timp. L-au salvat pentru că doar rușii care sunt infectați de propaganda lui Putin cred că acest armistițiu este în favoarea lor. Rusia nu are nicio șansă. Din punct de vedere tehnologic, economic, financiar, Rusia nu are nicio șansă și Putin s-a speriat ca Hitler în bunkerul lui acum când America i-a spus foarte clar că vor recurge la cea mai strașnică armă pentru Rusia. Deci ultima fază a sancțiunilor. Și dacă ajunge ca Statele Unite ale Americii împreună cu Occidentul numai să ne închipuim prin absurd că într-o bună zi, spuneam și altă dată, închid SWIFT-ul, ăsta e un sistem internet electronic altfel decât toată rețeaua de internet aparte de plăți între bănci, dacă închid SWIFT-ul, GPS-ul deasupra Rusiei și conexiunile la câteva servere foarte importante din Statele Unite ale Americii, accesul rușilor pe aceste servere, Rusia în 2 zile se pomenește în Evul Mediu. În Evul Mediu, acolo unde sunt ei mental. Acolo unde este Putin și toată administrația lor, mental. Acolo unde țin ei toată populația lor. Este o mare șansă ce se întâmplă în Ucraina.
Este o mare șansă și la congresul nostru din 21 septembrie o să treacă ca un fir roșu această axă despre care v-am vorbit, pe care trebuie să ne plasăm noi, Republica Moldova. Kiev, Chișinău, București, Washington. Pe această axă putem să ajungem în Europa. Și când eu sunt întrebat, domnul Mocanu, că există din ăștia pacificatori în Republica Moldova, există din ăștia falși porăitori ai păcii și liniștii și eu parcă par războinic și foarte agresiv împotriva Rusiei. Nu. Eu am spus întotdeauna, pentru cei care nu văd, care n-au viziune și nu văd ieșirea din situația în care suntem noi acum. Dom'le, noi avem șansa acum să avem parteneri în afara țării noastre, în persoana Statelor Unite ale Americii, care să negocieze în numele nostru cu rușii. Și au ce negocia. Pentru că rușii, după ce a făcut Putin, s-au plasat într-o zonă extrem de periculoasă pentru economia țărilor, pentru finanțele țărilor și așa mai departe. Deci, asta am vrut să vă spun în mare parte, adăugând că noi, Mișcarea Populară Antimafie, am spus-o de la începutul acelui război între Rusia și Ucraina. Și o spunem și până astăzi despre pericolul pe care îl prezintă invazia rusească și prezența rusească în Transnistria. Noi am spus atunci și am încercat să preîntâmpinăm pătrunderea ofițerilor ruși pe teritoriul Transnistriei. La ora actuală, Rusia, care nu avea o armată operațională pe teritoriul Transnistriei, o are din cauza iresponsabilității factorilor de la Chișinău, din cauza iresponsabilității acestor factori. Revin la ăștia. Așa cum vă spuneam, stimați prieteni și neprieteni, Filat în Cosărie Gretică a ridicat pragul la 6%. Așa cum Blegul ăsta a mai pățit-o odată, în 2001, când tot așa au ridicat pragul, au făcut 5, atunci au luat fiecare câte 4, aproape de 5% și au rămas sub pragul electoral. Campania electorală este una foarte imprevizibilă pentru ei. S-au pornit, trendurile lor sunt în cădere liberă. Ăștia acționează în disperare. Acțiunea asta a PD-ului prin toate localitățile Republicii este o acțiune în disperare. Vreau să vă spun o chestie, ca să știți și dumneavoastră. Ați văzut acel autobuz cu toată agitația, cu toată fațada alb emaculată a lui Plahotniuc pe acest autobuz. Eu atunci când acest autobuz l-am văzut, luni dimineață când l-am văzut, a apărut pe internet, pe Unimedia, care le plasează orice fâs de lui Plahotniuc acum. Deci, când am văzut-o pe Unimedia, mi-a sărit bucata, mi-a sărit Sandra. Știți de ce? Pentru că noi avem o camionetă, noi, Mișcarea Populară Antimafie, avem o camionetă pe care am pregătit-o încă 3 săptămâni în urmă. O camionetă unde am pus toate insemnele Mișcării Populare Antimafie și pe care o să vedeți și dumneavoastră duminică după ședința Consiliului Național al Mișcării Populare Antimafie, noi să facem o mică lansare a acestei camionete cu care ne ducem în teritoriu. Deci, această camionetă noi o avem de 3 săptămâni de zile și nu ne-am pornit cu dânsa prin Republică, din simplu motiv că noi considerăm că acțiunile noastre trebuie să fie perfect legale. Ne-am apucat și am depus o cerere la poliție pentru ca să ne permită orice mijloc de transport care își schimbă aspectul în felul ăsta și are o fațadă de publicitate a unui partid, nu electorală, publicitatea unui partid, trebuie să aibă o învoire de la poliție. Noi am depus, după ce am făcut această camionetă, am depus o cerere la poliție, la Poliția de Patrulare. Poliția de Patrulare a zis că nu poate să ne dea învoire, că ei trebuie să afle de la Comisia Electorală Centrală dacă se permite așa ceva. Și eu, știind că aștept cu minte ca Poliția de Patrulare să elibereze un certificat pentru această camionetă, stau liniștit, ca luni dimineață să văd autocarul Partidului Democrat. Mi-a sărit Sandra, vă zic, am sunat ăștia de la Inspectoratul de Poliție, le-am făcut scandal pe motivul ăsta, la care știți ce îmi spun ăștia? Ăștia îmi spun, dar ei nu au niciun fel de autorizație. Ei nu s-au adresat nouă. Eu
Am făcut un comunicat prin care am comunicat presei chestia asta. Nu cumva credeți că cineva de la presă a plecat să-i întrebe pe cei de la Partidul Democrat de ce încalcă legea? De ce s-au pornit în campanie cu o camionetă cu un autocar pentru care nu au autorizație? Nu s-a pornit nimeni. Pentru că nu mai avem, eu v-am spus, nu mai avem presă liberă în Republica Moldova. Nu mai avem presă liberă în Republica Moldova. Toată această presă aparține mafiei. Toată presa din Republica Moldova, la ora actuală, cu excepția unor televiziuni de nișă, cu expresia unor televiziuni locale și radiouri locale care nu mai pot exista în imposibilitatea de a avea finanță și există cum pot. În rest, la Chișinău au cumpărat tot. Au cumpărat tot. Nu a reacționat nimeni. Așa cum nu a reacționat atunci când am arătat că au furat Banca de Economie. Cum au furat-o? Astăzi, Ilan Șor a devenit președintele Consiliului de Administrare la Aeroportul Internațional Chișinău. N-am văzut cam asta. Asta trebuia să fie o întreagă campanie de presă pe motivul ăsta. Trebuia să fie, știrile trebuiau să fie cu roșu, pentru că Aeroportul Internațional Chișinău ni s-a furat ca și Banca de Economii. Și acum același om este președinte și la Banca de Economii și la Aeroportul Internațional Chișinău. Iar Ilan Șor este prietenul intim al lui Leancă. Al lui Leancă. Cu avionul lui Ilan Șor, avionul privat al lui Ilan Șor, a devenit avionul lui Vlad Filat. Cât trebuie să le mai spui oamenilor ăștia, unor oameni? Și eu am să vă amintesc, stimații mei prieteni și neprieteni, am să vă amintesc o comparație care mi se pare mănușă, care mi se pare exact. Dacă intelectualii, dacă oamenii conștienți din țara asta vor să depășească o anumită stare de inhibiție intelectuală, să mă audă ce spun. Pentru că ăștia spun, nu oamenii simpli care au înțeles de mult. Tocmai ăștia cu un dram de carte spun, lăsați, domnule, noi o să ne strângem nasul, ia ca așa, noi o să băgăm nasul sub țoară, dar o să ne ducem să votăm pentru ăștia, pentru că noi nu vrem să revină comuniștii la gână. O inepție, o tâmpenie. Pentru că strelețul lui Filat declară deja că n-au nicio problemă să facă o alianță cu comuniștii. N-au nicio problemă. Cum să le mai spui oamenilor ăștia? Oameni buni. La fotbal aleargă 22 de milionari, iar 80.000 de oameni în tribune care plătesc pentru acest spectacol se bată între ei, aplaudă, au emoții, fac atacuri de corp și așa mai departe. Ei n-au nicio șansă să fie părtași la victoria financiară a celor care joacă fotbal. Bine, acolo e un spectacol acceptabil și unul acceptat în toată lumea ca spectacol frumos. Voi ce treabă aveți cei săraci să vă implicați atât de mult de partea unei echipe de mafioți sau de partea altei echipe de mafioți? Că dumneavoastră, din jocul lor, din jocurile lor de imagine, de PR, de tot ce fac eu, nu aveți nimic. Dar eu sunt încrezător, pentru că în lumea noastră, totuși, eu acum am vorbit cu un mic reproș la adresa unor intelectuali. Pentru că oamenii simpli se dovedesc a fi mai conștienți. Oamenii simpli s-au urcat, n-au avut încotro, s-au urcat în autocarele lui Filat și Leancă și au venit la Chișinău. Știți adevărul despre adunarea aia la Chișinău? Da, acolo au fost oameni mulți. Cred că au fost 30-40 de mii. Dar oamenii ăștia peste 20 de minute nu mai erau în piață. Oamenii ăștia au plecat să-și facă cumpărături. I-au sfidat în felul ăsta. Au venit, s-au folosit de transportul lor și au plecat, au avut o zi de plimbare la Chișinău și o zi de shopping, o zi de cumpărături. Lucruri pe care l-au meritat 100% ăștia. L-au meritat să-i sfideze. În moment ce Filat rostea un discurs anost, insipid și blazat, el care își defla frustrările, că toată lumea știe că e război între el și Leancă îi calcă pe umere, și Leancă pe care el l-a dorit, un prim-ministru tehnic, un prim-ministru care să-l asculte cum l-a ascultat Medvedev pe Putin. El doar asta a vrut Filat. Filat, când a plecat din funcție de prim-ministru și i-a pupat tălpile lui Plahotniuc, el spera că îl pune pe Leancă și Leancă va fi un fel de Medvedev. El va fi un fel de Putin și îi va da indicații. Dar unde că aici interesele sunt altele? Șor a trecut imediat cu Leancă.
Șleanca acum se vede viitorul tătuca națiunii, se vede viitorul prim-ministru, președinte, cea mai frumoasă fetiță din țara asta pe care o adulează toți și toți o vor de mireasă și tot așa. El care e un leșinat, îl vedeți, omul ăsta. Oameni buni, cum vă poate induce în eroare papagalul ăsta? Cum vă poate induce în eroare papagalul ăsta? Ca să mai treacă și campania asta electorală și să rămâneți iarăși dezamăgiți și iarăși să spuneți, domnule, ne-au tras pe sfoară, domnule, iarăși avem dezamăgiri, chiar să nu avem discernământ, să vedeți că aveți de-a face cu un papagal. Cu un papagal. Un papagal total irresponsabil, care nu-l întreabă nimeni. Nu-l întreabă nimeni și el le cântă în drâmbă rușilor în momentul ăsta, spunând că neutralitatea permanentă este viitorul nostru și pacea noastră și totul legat de neutralitatea asta permanentă, care este cuiul pe pelea Republica Moldova. Cum e posibil așa ceva? Cum e posibil așa ceva? Eu o spun cu foarte multă indignare, dar o spun încercând să cuprind și mintea oarecum obosită de atâta luptă a unor intelectuali care acceptă chestia asta. Eu nu mă refer acum la soiul de intelectuali lași de la Chișinău. Asta e o temă aparte, o să vorbim. Pentru că avem mulți intelectuali, avem mulți oameni conștienți care sunt cu noi, cu Mișcarea Populară Antimafie. Stimații mei prieteni și neprieteni, noi, Mișcarea Populară Antimafie, acum suntem permanent în teritoriu, în dialog cu oamenii. Noi știm foarte bine situația oamenilor. Noi știm foarte bine de ce le-au trebuit lor sondaje de opinii în care și-au arătat trenduri ascendente într-o situație în care sunt în cădere liberă. Noi știm foarte bine situația Mișcării Populare Antimafie. Stimații mei prieteni și neprieteni, cei care sunteți alături de Antimafie, să nu aveți nicio îndoială că ponderea Mișcării Populare Antimafie este mare și nu se pune problema trecerii acestui prag electoral. Nu-i ascultați pe toți ăștia cu muzicuțele lor. Ăștia, noastră știți ce fac ăștia? Eu m-am prins aseară, chiar alaltă seară spuneam. Dom'le, ăștia s-au apucat și au plătit oameni în teritoriu să vorbească ca și cum oameni simpli din teritoriu la Vocea Basarabiei, lui Vlad Filat. Stă unul Gerasim acolo, care prepară creierile a nu știu câți oameni și are niște chipurile, niște forumici din teritoriu, care chipurile sunt oameni de la cratiță, de la munca de jos, dar care s-au dus și i-au plătit ca să vorbească așa cum vrea Gerasim. Pentru că ieri deci un om care întâmplător a ajuns să sune și el, a zis, domnule, dar ăștia au promis locuri de muncă și nu avem locuri de muncă ăștia. Și după care să iasă unul plătit și să spună, ai lăsați dumneavoastră ăștia care spuneți că n-au făcut locuri de muncă. Iată, eu, spune el, iată, eu spune, parcă e un caz minor, dar e revoltător. Spune, iată, eu săptămâna trecută mi-am găsit vreo 3-4 locuri de muncă. Bine că nu mi-au convenit, dar duceți-vă oameni la birja muncii și să vedeți câte locuri de muncă sunt. Dom'le, ăștia au plătit papagali în teritoriu pentru nu o să le ajute absolut nimic. Absolut nimic. Noi știm adevărata stare de lucruri. Oamenii o să voteze împotriva voastră criminalilor, pentru că nu puteți să-i reușiți să-i ademeniți și să-i mințiți și să-i amăgiți acum cu petardele voastre. N-aveți cum, n-aveți cum, n-aveți cum. Lumea deja s-a dumerit. S-a dumerit și tot ce aici fac ei acum, cu PD-ul, alegeți candidatul tău, toată panorama asta care o fac ei cu miniștrii lor prin teritoriu, cu autobusul lor, și-au adaptat culoarea noastră, culoarea albă, emaculată, încercând, probabil le-a spus cineva, probabil că au văzut și camioneta noastră, nu știu ce fac, dar sunt total lipsiți de idei, total depășiți de situație, acțiunile lor sunt în disperare. Stimații mei, prieteni și neprieteni, ei nu pot apărea astăzi în fața unor oameni adunați întâmplător. Noi adunăm la adunările noastre oameni adunați, cum să vă zic, într-un fel întâmplător. Deci noi anunțăm oamenii că vom avea o adunare și la adunările noastre vine lumea. 50-60 de oameni. E suficient că vin oameni foarte conștienți și foarte motivați, care vorbesc pentru și cu altă lume. Deci, așa cum i-au ridicat ei cu hurta și i-au băgat în autobuse pe oameni, deci asta e iluzie pe care și-o fac ei. Asta e refugiul lor între oameni adunați cu sila ca să le pară că sunt mulți. Băi,
râdeți, mă, să nu creadă lumea că ne-am speriat. Cam asta fac. Cam asta fac. Stimații mei prieteni și neprieteni, eu trec să vă răspund în curând la întrebările noastre. Vreau să vă spun încă o dată. Deci, campania electorală stă să vină. Noi, Mișcarea Populară Antimafia, avem ședința Consiliului duminică, la care punem la punct ultimele pregătiri pentru congresul nostru din 28 dar mi se comunică că avem o mică problemă tehnică. Puteți pune întrebările pe prives.eu pentru că nu se transmite emisiunea noastră pe antimafie.md și dumneavoastră erați obișnuiți să puneți întrebările pe antimafie.md. Dacă puteți treceți pe prives.eu și încercați să mă întrebați pe prives.eu acei care aveți întrebări. Stimații mei prieteni și neprieteni, așa cum v-am spus, pe 21 septembrie noi, Mișcarea Populară Antimafia, avem un congres. La congresul nostru vor asista atât delegații delegații care vin din teritoriu, cât și mulți invitați pe care i-am invitat. Noi la 200 și ceva de delegați care vin să dezbată, să vorbească la congres, mai invităm încă vreo 400-500 de invitați, tot oamenii noștri, sprijinătorii noștri, cei care, o parte, majoritatea sprijinătorii noștri care nu au fost delegați, nu au fost aleși delegați la congres, dar care vor fi activi în teritoriu, și oameni care sunt prietenii noștri și care sunt atașați Mișcării Populare Antimafie și mesajul pe care îl pronunțăm noi. Haideți, trec să vă răspund la întrebările noastre. Domnule Mocanu, care este diferența dintre dumneavoastră și alți politicieni europeni care promovau un mesaj similar împotriva sistemului și apoi, odată aleși, au dezamăgit electoratul? Vă mulțumesc. Dezamăgirea, deci diferența dintre mine și ei este faptul că eu trăiesc o cauză. Dumneavoastră, sigur că asta vă puteau spune și ei, dar eu nu am ce vă spune decât acest lucru. Eu trăiesc o cauză, am trăit-o toată viața mea această cauză, pentru ea mă sacrific și lucrez, pentru ea s-au adunat în jurul cuvântului pe care l-am spus eu, s-au adunat atâta lume. Deci foarte mulți oameni motivați de cuvântul pe care l-am spus eu. Noastră, nu știu, nu am probele vin numai în timp. Dar, deci oamenii care s-au adunat la antimafie, și eu pretind că Mișcarea Populară Antimafie este un alt fel de partid decât partidele care v-au promis altădată tot lucruri frumoase și mai frumoase. Deci vreau să vă spun încă un lucru. Dacă dumneavoastră o să vă uitați foarte atent peste ceea ce au promis și ce au spus celelalte partide, partidul lui Filat, partidul lui Plahotniuc, partidul lui Ghimpu, dumneavoastră o să vedeți fraze clișeu, dumneavoastră o să vedeți o sumedenie de clișee verbale, clișee deci, de logică, clișee care au fost luate, deci partidele aflate la guvernare. Sunt partide clientelare. Noi nu suntem partid clientelar. Tocmai din această cauză, când nouă au venit și ne-au spus: domnule, să luați personalități, ne întreabă până acum, dar ce personalități aveți dumneavoastră pe listă? Eu am câteva zeci de personalități care sunt colegii mei, pe care am să le arăt. Da, ei nu sunt cunoscuți, pentru că televiziunile din Republica Moldova n-a avut cum să-i producă public, pentru că ei și-au produs vedetele lor. Personalități, probabil că dumneavoastră, când spuneți personalități, aveți în vedere Țăranu, este unul Mihăieș care îi pupă pingelele în fiecare zi lui Plahotniuc. Deci ăștia vânduți. Ăștia probabil că pentru multă lume sunt personalități. Cine se mai spun? Ciobotaru, Boțan. Deci ăștia probabil că sunt personalități și lumea noastră care nu are încredere în forțele proprii. Întotdeauna visează că toți ăștia se adună, toți împreună. Și ce fac toți ăștia împreună? Noastră vedeți că noi, Mișcarea Populară Antimafie, suntem preocupați de mesajul nostru. Nu de alianțe, de lucruri, apropo, care noi, haideți că oricum am puține întrebări de la dumneavoastră și am posibilitatea să vă mai spun ce cred eu despre ăștia.
Deci, că mi-ați spus întrebarea care o pun toată lumea. Eu cred că dumneavoastră sunteți bine intenționat și mi-ați spus această întrebare că chiar vreți un răspuns. Și personalitățile, deci întotdeauna, și noastră întotdeauna rămâneți dezamăgiți, dar întotdeauna faceți recurs la metodă. La ce mă refer? La faptul că întotdeauna în ajun de campanie electorală, lumea a vrut să vadă echipe. Dar echipele din ce au fost constituite? Din așa zise personalități. Și acum eu mă conving. Iată, mergi și vorbești cu anumiți oameni și le spui, domnule, mesajul antimafie, ăștia sunt niște hoți, au furat. Toată lumea zice, da, suntem de acord. Dar când ajunge să facă o concluzie, spune, da, dar tot ar trebui să vă uniți cu toții. Eu întreb, cu cine? Și când îi întreb, cu cine să ne unim? Oamenii n-au răspuns. Deci când ei, le spui nume. Ei spun, nu știu dacă trebuie să pronunț, dar să pronunț că nu mai există practic partidul ăsta. A făcut Plahotniuc un partid în 2012 când lupta împotriva lui Filat în alegerile locale. I-a rupt un fanfaron de lângă Filat, unul pe nume Mihai Godea, dacă vă mai amintiți. Deci acel Mihai Godea a făcut imediat un partid politic plătit de Plahotniuc și făcut de Plahotniuc pentru a zădărnici acțiunile lui Filat. Pe urmă, când s-au împăcat cu Filat, n-au mai avut nevoie de proiectul cealaltă, n-au mai avut nevoie de partidul lui Pavel ăsta, a lui Godea. Dar lumea acum îndrăznește toată să ne spună, când le spui, dar cu cine să ne unim? Eu numesc și pe ăsta prin rândul lor. Și eu le spun, oameni buni, stimați prieteni și neprieteni, de ce dumneavoastră, în loc să vă preocupe cum dăm mafia asta de la guvernare, cum luptăm, de ce dumneavoastră ajungeți să ne propuneți să facem alianțe cu cei care sunt în căldășie cu actuala guvernare? Ce iese din alianța asta? Dacă dumneavoastră vreți ca noi să ne respectăm cuvântul și așa cum mă întrebați dumneavoastră de garanții că noi ne vom păstra cuvântul, nu ne îndemnați pe de altă parte la alianțe cu oameni care vor veni să zădărnicească realizarea scopului pe care l-am propus. Și fraza clasică, logică, pe care vă spune întotdeauna, stimații mei prieteni și neprieteni, oameni buni, deci dacă dumneavoastră vreți cu adevărat să realizeze ceva, votați o echipă cum este echipa Mișcării Populare Antimafie. Eu la congresul din 21 septembrie anul curent, dumneavoastră o să aveți o noutate frumoasă, mă refer acum dumneavoastră, prietenii noștri, mai puțin frumoasă, mai puțin încântătoare va fi această noutate pentru neprietenii noștri, care vor avea marea deziluzie să vadă alături de Sergiu Mocanu la viitorul congres o echipă de oameni frumoși, hotărâți, motivați, cu un mesaj coerent pe care s-au antrenat. Mă refer acum la chestii tehnice, să-l spună oamenilor, băieți tineri, frumoși, care vin alături de Mișcarea Populară Antimafie, fără să fie motivați de bani, de interese și așa mai departe. Noastră nu vă dați seama, stimații mei prieteni și neprieteni, câtă bucurie puteți dumneavoastră să aveți de la o asemenea echipă, de la o echipă care s-a adunat doar în jurul unui mesaj. Pentru că au existat mulți oameni care au crezut că pot pune la buzunar Mișcarea Populară Antimafie. Eu vă recunosc lucrul ăsta. Deci de la bun început, de când am pornit această campanie electorală, deci au existat foarte mulți care au crezut că pot pune mâna pe mișcarea asta. Nu au reușit nimeni. Pentru că există niște oameni care au făcut niște bani în spațiu public. Și eu le spuneam întotdeauna, lor, altora, care au mai sprijinit Mișcarea Populară Antimafie. Oameni buni, dacă dumneavoastră, după ce ați făcut niște bani, vreți cu adevărat ca în Republica Moldova lucrurile să se schimbe, faceți, domnule, un gest. Puneți banii dumneavoastră în serviciu adevărului, în serviciu binelui. Eu le spuneam acestor oameni buni, în America, Statele Unite ale Americii a devenit acea țară care este acum, atunci când banii adunați în perioada acumulării primitive de capital s-au despărțit în bani buni și bani răi. În sensul că în bani care au rămas să lucreze în mizerie pentru noi acumulări primitive de capital,
Bani care până la urmă au adus dezastre și mizerii în continuare și banii care au început să lucreze pentru bine. Mișcarea Populară Antimafie, dacă s-ar fi găsit niște oameni de afaceri care să sprijine acțiunile noastre cu banii lor acumulați în perioada acumulării primitive de capital, iar acești bani să idee așa cum i-am îndemnat noi întotdeauna. Dați-i oameni buni pentru ca țara asta să fie altfel. Țara asta să slujească binelui. Și uitați de banii aceia. Uitați, dacă vreți ca regulile să se instaureze în țara asta, să meargă lucrurile bine în țara asta, dați-i și uitați de ei. Nu veniți să cereți foloase, nu veniți să cereți locuri pe listă. Nu veniți să faceți lucrul ăsta. Lăsați mișcarea asta să meargă și să fie primul partid politic care se schimbe la față Republica Moldova. Mișcarea Populară Antimafie așa a rămas, cum vă spun, dar a rămas și fără mijloace. Pentru că oamenii cu bani din țara asta înțeleg doar să investească în politică pentru a-și scoate foloase. Cu Mișcarea Populară Antimafie chestia asta nu trece. Cu Mișcarea Populară Antimafie chestia asta nu trece. Și oricine a încercat să pretindă de la noi altceva decât mesajul ăsta, n-a obținut nimic. Iată de ce trebuie să votați pentru Mișcarea Populară Antimafie. Garanția că noi nu suntem la fel ca și ei stă biografia mea. Chiar dacă încearcă ei să se lege ca chiorul de gard de segmentul ăsta din biografia mea când am fost consilier prezidențial la criminalul de Voronin. Asta nici nu mă demotivează și nici nu demonstrează pentru ei nimic absolut. Că eu aș fi fost imoral, că ei în afară de asta n-au ce spune. Ei nu au alte argumente, chiar legate de aflarea mea la președinție. Pentru că aflarea mea la președinție a fost încununată de succesul faptului că Republica Moldova n-a zădărnicit intrarea României în Uniunea Europeană și putea să o facă. De faptul că atâta cât am fost eu la președinție, Republica Moldova a semnat cu Uniunea Europeană un plan de acțiuni, Republica Moldova, Uniunea Europeană, și s-a înscris în politica de nouă vecinătate, creând o platformă destul de bună pentru semnarea acordului de asociere. De asta m-am ocupat eu. Iată de ce trebuie să votați pentru antimafie. Și biografia mea îmi stă cezeșie pentru ceea ce fac. Eu nu am în spatele meu acte de corupție. Eu, fiind în funcții de consilier, deputat, n-am sunat niciodată niciun judecător ca să facă vreun favor cuiva. Nu am făcut trafic de influență. Nu există nimeni din afară, dacă nu bârfește, desigur, care să spună: dom'le, asta că și mocanul ăsta a făcut aranjamente, a făcut afaceri. A fost odată în 2010 când Plahotniuc a încercat să o folosească pe o femeie care avea un proces de mulți ani de zile, care a plătit prin toate judecățile și a mers, una Eugenia Duca, a umblat și a avut un conflict cu partenerul ei. Numai din cauza că partenerul ei este un prieten de-al meu încă din adolescență, ei au considerat că probabil că eu aș fi făcut trafic de influență în sprijinul celuilalt. Și au încercat să o scoată la o conferință de presă. N-a ieșit absolut nimic, pentru că Gimbo atunci a căutat prin procuratură scrisori de ale mele. A găsit numai scrisori de ale lor, prin care încercau să o apere pe dânsa. Eu niciodată nu m-am ocupat cu niciun fel de asemenea acțiuni. Iată de ce eu, la vârsta asta a mea politică, îmi pot permite un asemenea comportament. Asta este chezeșia succesului pe care o să-l avem noi. Și am alături de mine oameni tineri pe care îi promovez, pe care în fiecare zi o să-i învăț pas cu pas ce să facă, să devină politicieni buni, politicieni responsabili și așa mai departe. Înțeleg că este și pe antimafie, dar și îmi trimiteți întrebări. Domnule Mocanu, cum comentați sondajul interesat 15% pentru antimafie de pe jurnal.media? Dumneavoastră aveți întâlniri cu oamenii peste tot. Care este starea reală? Ar putea Mișcarea Populară Antimafie la alegeri să adune mai mult de 15%? Da. Mișcarea Populară Antimafie poate aduna
până la 20% în viitoarea campanie electorală. Desigur, eu acum nu vreau să mă credeți un mitoman și unul care visează. Există șanse ca în această campanie electorală, așa, judecând după dispoziția oamenilor care nu mai pot, care îi disprețuiesc pe ăștia, să nu-i credeți. Deci, iluzia pe care o creează ei, care reușesc ei să o mențină în societate cu sondajele lor de opinie și cu analiștii lor care sunt sperind de la toate televiziunile, ea nu ține în teritoriu. Țăranii ăștia lor, boțanii ăștia lor, ei nu ies din perimetrul Marii Adunări Naționale. Sunt câțiva din analiștii ăștia lor la care îi trebuie să le da mașini cu girofaruri ca să reușească să ajungă la toate televiziunile, să povestească cum le crește ratingul ca pâinea în cuptor ăstora. Nu este nimic adevărat. În teritoriu este cu totul altă situație. Sigur că avem și șanse și neșanse. Este adevărat, numai că acest procentaj pe care l-ați văzut dumneavoastră pe Antimafie, pe Jurnal TV, nu vreau să vă dezamăgesc, dar el nu este relevant. Deci mai degrabă sondajul ăsta de pe Jurnal TV spune despre cei care privesc Jurnal TV, nu despre cei care votează cu un partid sau altul. Probabil că mulți dintre cei care privesc Jurnal TV sunt sprijinătorii antimafie, lucru pe care o mai apărut pe un portal, nu știu care, al lui Bănuiesc, al lui Dodon, unul Politics, unde tot Mișcarea Populară are cam tot același procent acolo în sondajul ăsta. Dar ele sunt irelevante. Relevant este simțul pe care îl avem noi, feeling-ul, s-ar spune în satul meu, sigur că glumesc, pe care îl avem noi, cei care mergem și ne întâlnim în fiecare zi cu oamenii. Mișcarea Populară Antimafie are un trend pozitiv, Mișcarea Populară Antimafie este crezută, asta o știe și Filat și Placotniuc și toți ceilalți, tocmai din această cauză încearcă cu orice preț să facă, să dreagă, poate cumva reușesc și ne scot din campania electorală. Scot acest mesaj din campania electorală. Deci ei au încercat prin câteva acțiuni să facă cumva, vă spun ce, v-am spus și altă dată, poate dispare cumva acest mesaj. Poate îl înrolează undeva pe lângă Filat. Poate Mocanu spune numai Placotniuc și nu mai spune și Filat și Leancă. Poate bagă pe lista antimafiei tot felul de oameni care până la urmă vor deturna acest mesaj. Nimic n-a ieșit. Singurul lucru pe care ei au reușit, și noi recunoaștem acest lucru, deci au reușit să ne taie accesul la orice surse de finanțare. Asta au reușit-o. Și noi la ora actuală nu avem resurse financiare. Avem resurse umane foarte bune care lucrează până la epuizare. Eu vă recunosc sincer și public lucrul ăsta, eu nu am de unde să-i plătesc pe acești oameni. Avem încasări foarte puține, dar acum pornim și o campanie de colectare de fonduri și o să vedeți această campanie și sperăm că lumea care va veni să voteze va sprijini și financiar această mișcare. Sperăm că vom găsi suficiente mijloace și am toată siguranța că vom găsi aceste mijloace, deși luptăm pentru că ei peste tot ne taie aceste posibile surse de finanțare. Dar nu te teme ceată mitică, nu vă temeți, oameni buni, pentru că noi avem, așa cum vă spuneam, mai multă motivație decât au ei bani ca să ne oprească. Domnule Mocanu, cum comentați apropo de bani? Dacă eu, Sergiu Mocanu, aș ceda și dacă într-o bună zi aș fluiera prin târg și aș spune că merg la condițiile lor, am avea bani mulți a doua zi. A doua zi am avea bani cât ne trebuie și cât nu ne trebuie. Eu nu vreau să fac lucrul ăsta. Că atunci chiar v-aș trăda pe dumneavoastră. Domnule Mocanu, cum comentați formarea blocului electoral cu PD în frunte? Nu este oare o problemă majoră pentru MPA? Stimații mei prieteni, orice ar face ei la ora actuală, îi ajută ca pe mort clisma. Iertați-mă, vă rog, de o expresie de felul ăsta. Ca pe mort clisma îi mai ajută. Că se unesc ei împreună, că nu se unesc, că va fi Leancă primul pe listă, că va fi Filat. Toate lucrurile astea nu mai contează. Deci pe ei stă sintagma hoți, mafioți. Și așa cum am spus eu, diferența dintre mafioți, când tot mă întreabă lumea, tot spunea un foarte bun cunoscut de-al meu, pentru care chiar dacă a luat o haicui pe târg, deci am un anumit respect,
Deci, cum spunea el, nu știu ce înseamnă mafiot, spunea el. Eu știu ce înseamnă hoț. Vă spun eu ce înseamnă mafiot și ce înseamnă hoț. Hoții fură și se tem. Hoții fură, se tem și se ascund de poliție, de procuratură, tremură. Ăștia fură și nu se tem de procuratură. Se tem de antimafie. Se tem de statul de drept. Considerați că sistemul bancar din Republica Moldova va ajunge totalmente controlat de către Rusia prin intermediul lui Șor? Nu. Nu cred așa. Pentru că eu nu cred că Rusia în cel mai apropiat timp va mai putea controla la fel. Dacă nu se întâmpla războiul din Ucraina, atunci pericolele într-adevăr erau foarte mari. Pentru că Rusia era un stat puternic acum jumătate de an. Rusia deja, știți, este la Bulgakov în Masterul și Margareta, în momentul în care servitoarea aia deja vărsase uleiul. Deci pe care a alunecat personajul respectiv și a căzut sub roțele trenului. Deci deja, sau tramvaiului, deci deja uleiul a fost vărsat. Lumea nu vede încă lucrul ăsta. Dar soarta lui Putin și a regimului lui este pecetluită. De atâta, toate matrapazlăcurile pe care le-au făcut ei pe piața bancară, deci din cauza situației geopolitice nu mai poate Rusia să manevreze cum a putut să manevreze până acum. Dar sistemul nostru bancar este sub pericol din alt motiv. Sistemul nostru bancar poate falimenta din cauza că este devalizate băncile, sunt devalizate. Băncile nu mai au lichidități, mă refer acum la două bănci mari, cum este Banca de Economie și Victoria Bank, unde s-au făcut manipulări atât de către Filat cât și de Plahotniuc. Acolo s-au jucat de-a banca, mai ales cei la Victoria Bank, acum e grozăvie. Victoria Bank, care a aparținut lui Plahotniuc și pe care el a vândut-o și pe care el după asta a devalizat-o. E grozăvie ce se întâmplă la aceste bănci. Plus la asta mai avem o gaură mare în buget și Neguță le-a explicat, Negruță probabil, Negruță sau cum îi spune. Deci cel care a fost ministrul finanțelor de la Filat și care a plecat. Și care a făcut o greșeală fatală în viața lui atunci când i-a dat banii lui deputatul acela. A acceptat să îndeplinească porunca lui Filat și să-i elibereze lui Sandulache, ăla să-i elibereze 400.000 de euro. Așa, pe gratis, din Ministerul Finanțelor. Dar el acum spune, domnule, aveți o gaură de mai mult de 8 miliarde de euro în bugetul statului și asta poate fi o mare problemă a bugetului pe anul viitor. Deci ăștia deja își fac valizele, stimații mei prieteni și neprieteni, și o să umblați să-i căutați pe urmă. Cum credeți? Ar putea Ucraina să blocheze trecerea rușilor în Transnistria? Ucraina a și blocat-o deja trecerea rușilor în Transnistria. N-am blocat-o noi, n-a blocat-o actuala guvernare. În aeroportul internațional Chișinău îi vraiește până acum. Și ofițerii ruși până acum trec prin aeroportul internațional Chișinău și pleacă la Tiraspol. Cu ucrainenii totul e ok. La Chișinău, aeroportul internațional Chișinău, așa cum am spus, avem o Transnistrie la porțile orașului. Au transformat-o Șor, cu Filat și cu Plahotniuc într-o Transnistrie la porțile orașului și îi vraiește. Domnul Mocanu, ați vizionat comedie de la ProTV în profunzime, în rolul principal fiind Voronin. De ce nu vă invită pe dumneavoastră? Nu știu, Lorena Bogza nu mă invită pe mine. Sper, poate mă invită, nu știu. Nu știu de ce nu mă invită Lorena Bogza. Nu știu, sincer nu știu. Domnule Mocanu, spuneți, vă rog, cetățenii, dar Voronin nu meritat tot ce s-a întâmplat acolo. Deci, au fost momente în modul în care se comporta Lorena Bogza, au fost momente jenante la un moment dat. Mie mi se pare aproape chiar umilitor atunci când îl întreb de sănătate. El a meritat-o, nu știu dacă au meritat-o telespectatorii. El, fosila asta, trebuia, dacă n-a vrut să-i se întâmple așa ceva, trebuia să se ducă la Colercani sau la Condriță, să stea liniștit la bătrâneța lui. El a meritat-o, 100% a meritat-o. Nu știu dacă au meritat-o telespectatorii să vadă mizeria asta la un post de televiziune.
Dar a fost o mizerie întreagă emisiunea respectivă. Eu scriam odată un articol care era intitulat sugestiv cu un cuvânt care este de mare ocară în limba rusă, suca, adică cățea. În pușcărie, limbajul argotic pe care l-am învățat acolo, jargon îi spune în rusă, limbajul argotic care este acolo, sucița, suca este un cuvânt care are urmări grave pentru cel care face așa ceva. Sucița asta înseamnă să trădezi, ca și cum varavschie zaconă se numește. Am învățat limbajul ăsta în pușcăria în care m-a băgat Voronin și eu i-am scris acel articol, acel eseu, Suca, în 2010, în 2009, când ieșisem din pușcărie. A fost unul foarte rău, a fost aproape ca un blestem, dar nu mă tem de eseul acela, pentru că la urmă i-am dorit creștinește mântuire, de aia eu mă tem de blesteme, de frică de Dumnezeu, mă tem să-i doresc cuiva foarte mult rău pe lumea asta, pentru că el se întoarce întotdeauna invers. Dar eu nu i-am dorit rău. Eu l-am caracterizat și am spus că dacă rămâne în spațiu public, va ajunge așa cum a ajuns în profunzime lumea asta. Domnule Mocanu, spuneți-ne, vă rog, cetățenii care sunt în Europa vor putea participa la alegeri? Puteți cumva face ca Mișcarea Populară Antimafie să organizeze urne de vot în Europa? Oare vor ajunge voturile la Chișinău? Mulțumesc frumos! Da, voturile vor ajunge la Chișinău și Comisia Electorală Centrală cred că o să vă informeze unde vor fi organizate aceste secții de votare. Din păcate, ei au făcut un filtru în care, deci ei au cerut oamenilor de peste votare să spună la ce secții de votare vor vota, ca să deschidă mai puține sau mai multe. Vor fi sectoare de votare la Dublin, vor deschide cu forțele lor concetățenii noștri acolo la Londra, la Paris, cred că va fi în Italia, peste tot unde avem un consulat. Mergeți, stimații mei prieteni și neprieteni, și votați. Cei care nu aveți puterea să vă deplasați de la sute de kilometri, asigurați câteva voturi sunând acasă părinților, copiilor și spunându-le, oameni buni, mergeți la vot și votați antimafie. Domnule Mocan, ce anume putea face Republica Moldova pentru ca să zădărâncească aderarea României la UE? Mulțumesc! Bine că m-ați întrebat, pentru că eu spun de fiecare dată și dumneavoastră poate să vă pară că e o speculație chestia asta. Voronin și făcea la acel moment, până la planul Cozac, până mă duce eu încolo, Voronin asta făcea. Voronin crea tensiuni la frontiera moldo-română, încercând să spună, domnule, România nu poate intra în Uniunea Europeană din cauza că are probleme de frontieră cu Republica Moldova. Deci România a recunoscut independența Republicii Moldova atunci în 91, când ne-am declarat independența. Asta este adevărat și asta trebuie să o spunem peste tot, nu trebuie să ne ascundem. Nu știu ce ăștia de la Chișinău să ascunde, ăștia care chipurile vor să protejeze România de așa ceva. România a recunoscut, și bine a făcut, a recunoscut independența Republicii Moldova doar față de fosta Uniunii Sovietică, nu și față de România. Și acum ăștia încearcă să speculeze în momentul ăsta, spunând că România trebuie să mai facă acte noi prin care să recunoască. Am să revin altă dată, am puțin timp. Acum că tot am tras de timp într-un fel la un moment dat când aveam întrebările dumneavoastră și acum mai am de răspuns la o întrebare și o să revin la subiectul ăsta. Dumneavoastră mai întrebați-mă odată și am să vă răspund în altă emisiune. Domnule Mucanu, mă rog zi și noapte să ajungeți la guvernare. Sunt peste hotare, dar cu sufletul sunt în Moldova. Aș reveni în țară doar în cazul în care veți ajunge la guvernare. Domnul meu, cum vă numiți, eu sunt sigur că o să vă pot felicita în scurt timp după alegeri cu revenirea în țară. Pentru că transformarea Republicii Moldova într-o țară cu adevărat europeană poate avea loc prin accederea Mișcării Populare Antimafie în Parlament și prin devenirea acestei formațiuni politice a unei forțe redutabile în Republica Moldova, pentru care eu n-am nicio îndoială că așa se va întâmpla. Să nu aveți nicio îndoială. Eu, Sergiu Mocanu, nu o să vă dezmint. Și nu o să vă dezmintă nici tinerii de pe lângă mine, față de care m-am angajat cu un mesaj foarte și foarte atractiv pentru inima și sufletul lor. O seară bună!